pentru mine. Și ați văzut, l-am pierdut pe cimpanzinii bananini care trebuia să... Cine l-a luat pe Nubini Pizzanini? Am nevoie eu de gangster cu tine. Ieși. E al meu gangster cu tine. Hai bine, luați-l voi. Uite așa, nu-mi pasă de el. Uite, le iau pe Bombini cu Zini. Da, Bombini cu Zini. Nu, pe Bombini cu Zini. Hai că sunt fii, nu. Bombini cu Zini. Aha, o fată era la mine în bază. Ești fată. Chiar star cu te. Hai măcar lăsați-mi. Nefantezene. Ha! Ți-am făcut-o. Într-un minut, în 7 minute, să vă și la... Ia văd o chestie. De unde să vinde? Să furăm, adică. De aici? Nu că e la acolo. De aici? Nu, durează prea mult. Nu știu de unde să fur. Să încerc tot posibilul. Finina Bombardina. Nu! Nu! Înțeles? Nu. Așa bine. Du-te acolo, moșule. Du-te acolo, moșule. Ia stai un pic. Dacă merg aici, Candy Aurora. Nu pot încă. E bine. Hai să facem bani. Doamne, iartă-mă ce se întâmplă. Ok, bine. Hai să fim pregătiți pentru bani. Dacă ar costa. N-am nicio secretă, cred. Mai avem. Boneca în balabu. Poate este... Nu știu. Ballerina cappuccina. Cimpanzini bananini. Hai, duceți-vă moșinaților. Să vedem câți bani avem. Mai ne trebuie. Hai să furăm. Nu de aici. De aici. Nu? De la asta furăm. Da, de la asta. Uite-te și tu pe cine l-are. Ce ar avea curaj să intre? Dat respawn. Și-a dat respawn și a venit altul și mai special. Și-a dat și ăsta respawn. Bă, dacă ți dau respawn, bă. Dăm la ăsta. Ei, moșule. Nu, că l-a luat. Uite, o să luăm pe... Nu știu care să le. Frigo camelo bufă fartelo. Bufă fartelo. Acum stai să-l fur pe asta.